Mai tare, parcă ca Nicolo, mă. Da, mă, mere mai tare. Dar cu parafină ca aia, mă. Ai văzut? Dar cu parafină. Dar cu parafină, mă. Ai văzut? E belea, mă, de așa, mă, poate. Chemată de scris, acum a 4 ore de asta. Doar câte ore? A 3 ore, parcă. Ce? A 5 ore, mă. Bă, a rămas măcar aici!